onde emergia proprio e sta onde parte. O c'è il crasci, o c'è cung. La porta gândiri sbabate un dor, arzător și un gând. E dorul acela de mamă ce n-ani mai nici te-o crescut, care cu drag și cu teamă s-o fost mângăiere și scurt. Mi-apare în minte tabloul când mama sfios deschidea scripturile sfinte și gingași, vorbea de Hristos. Era cea mai scumpă povață ce o dădea copiilor săi. Era cea mai scumpă din viață pe drumul atâta de greu. Și zicea, mergi, fiul meu, în pace, dar pe cale. Dreptar să-ți iei cuvântul ce ți-l spun. Să-ți faci din el merindea vieții tale și perina ta și prietenul tău bun. Nu erai atunci când ai noroc în viață, nici iad atunci când ești nenorocit. Nu totdeauna lacrimi ți-ai pe față, nici totdeauna zâmbet fericit. Adeseori e rău că-ți merge bine, alareori nu-i bine că-ți greu. Dar nu uita, sunt mult mai triști ca tine și mai voioși puțin în jurul tău. Fii prieten bun cu cât mai mult se poate, dar prieten bun pe nimeni să nu-ți faci. Lui Dumnezeu să le dezvălui toate și oamenilor toate să le taci. Să-i faci dator pe toți față de tine, dar tu dator să nu fii nimănui. De taina lui ascultă pe oricine, dar taina ta la nimeni să nu-ți spui. Mergi, fiul meu, în pace, dar pe cale. Te vei păzi cu grijă sfatul meu. Oricât ar fi primejdile tale, din toate te scapă Dumnezeu. Să mergi, dar nu oricum veghează. Să umbli vrednic și curat. Să crezi, dar nu pe oricine. Tu crede ce-i adevărat. Să ascult, dar nu ce îndrumare. Tu să privești la ce asculți, să fie învățătura dreaptă, dar nu de formă, cum fac mulți. Când dai, să dai cu înțelepciune și tot cu ea să și primești. Să nu te pierzi și tu ca alții și singur să te mistuiești. Din niciun rău să nu-ți faci prieteni, curatul adevăr pe-l soț. Să poți să te desparți de toate, dar de Hristos să nu te poți. Păstrează sănătoasă mintea, virtutea în veci să nu o trădezi. Tu nu înjostii nicio credință, doar vina ta, de-a ta s-o vezi. Că dacă tu rămâi statornic, mai poți pe alții să-i ajuți. Dar dacă nu suntem cu toții, și eu, și tu, suntem pierduți. Nimic nu-i mai frumos pe lume, nici mai statornic nimic nu-i ca bucuria muncii sfinte, ca rodul strâns la vremea lui. Când Dumnezeu ca un prieten veghează peste cortul tău, cine ar putea să te amenințe? Cine ar putea să-ți facă rău? În cel nenorocit se roagă spre binecuvântarea ta. Cine ar putea să îndepărteze ca Dumnezeu să nu te-o dea? Când orbului tu ești lumină, când șchiopului tu ești picior, când ești orfanului părinte și slabului ocrotitor, când sunt cuvântul tău ca roua și ești ca ploaia așteptat, nimic nu-i mai frumos ca urma ce-o lasă pasul tău curat. Mergi, fiul meu, în pace, dar pe cale. Te vei păzi cu grijă sfatul meu. Oricât ar fi primejdile tale, din toate te scapă Dumnezeu. Acel ce ești din veșnicii, pătrunde în inim, te rugăm. Și spune tuturor, o Doamne, că numai Tu ești Dumnezeu. Transformă gânduri de lumină,
soare. Înnecat în bucurie, fii alături de noi. Nu vrea nimeni să aibă moartea, noi vrem viața de apoi. Și pentru că ești acel ce ești și ne-ai dat har să te simțim, noi toți de aici te iubim și în veci de veci te proslăvim. Amin.